Salutare lume! Am început o nouă serie, Minecraft The Last of Us. Și plănuiesc să o duc pe foarte multe episoade, sau cel puțin cât de multe episoade pot. Am făcut deja o hartă, dar nu am construit absolut nimic pe ea. Uite, vă și arăt. Nu am construit absolut nimic pe ea. Adică, pur și simplu mergem de la rădăcini. Pur și simplu de la rădăcini. Nu mă împinge, porcule. Nu mă împinge. Mi-am pierdut blocurile. Din cauza ta. Nu. Du-te, du-te. Unde ești? Du-te. Du-te, mă. Doamne, du-te, mă, cazi dacă vrei. Du-te, mă, cazi de pe orice vrei. Na, mă, acolo. Welcome to hell, friend. Ok. Luăm niște lemn, facem niște planks, wooden planks, scânduri sau cum vreți voi să le spuneți. 16 avem momentan. Nu și tu. Tu ai căzut în apă, ai fost norocos. Ok. Că ar fi mai simplu dacă am face un crafting table și am face și niște bețe și mai știu ce alte lucruri. Ok. Bețe. Facem un topor. Ok. Ne luăm toporul și începem să tăiem. Să avem mult lemn. Că am făcut o greșeală. Și încă una epică, poate. Și mai cred că mai e doar una. Da, mai e doar una. Să o luăm și pe astea. Să nu le luăm și pe astea. Ok. N-am consumat prea mult. Un pic de lag la naiba. Alright. Asta și cu asta. Să mă învăț minte. Fac așa. Las una și după aia, na. În caz de orice, poate va fi nevoie. Ok. Să luăm și pe asta. Și să mai tăiem pe aici un pic. Ok. Da. Cât ne-a ajuns pe aici la copacul ăsta. Ok. Să facem astea, să le transformăm și pe astea în scânduri. Și nu cred că e de ajuns pentru o casă. Sau cel puțin pentru o parte dintr-o casă. Nu. Am dat la frunze. Ok. Asta a fost încă un copac. Și mai luăm unul. LOL, dirt plutitor. Cred că va fi o problemă cu fermele sau cu știu eu ce altceva. Fiindcă să-l fac pe astea. Să-l transform în scânduri și cred că atâta e de ajuns. Probabil. Porcule, vin aici. Vin aici. Oh, uite semințe. Uite acolo plătești semințe, da, uite. Semințe. Ok. Alea semințe, să împingem porcușorul ăsta. Nu vrei, a? Nu vrei. Să luăm asta de aici. Ok. Unde? Un cave. Sau cel puțin nu e un cave așa mare. Sau e destul de mare. Să mă asigur că-s pe... Da, eram pe peaceful. Să mă asigur că-s pe normal. Oh, nu. Oh, nu. Bă, stai, pot să exist. Nu. LOL. Epic fail. Ok.
No, nimic. Pork chop. Au. Da. Încă niște saplinguri. Poate vom planta și niște copaci. Dar cred că ăsta totuși momentan e un loc bun pentru o casă. Una mică. Te aud. Unde ești? Te aud, să știi. Oh, lol. Te aud, să știi. Ok, aș vrea să pun două și să fac una cu o ușă dublă. Așa, mă scap de asta. Ok. Am scăpat de asta. Ok. Așa. Așa. Leaga furisită. Ok. Va trebui să pun aici. Nu, leaga furisit la naiba. Așa, s-a mai desmiticit. Așa, s-a mai desmiticit. Să fac două uși. Ok. Și ușile trebuie puse afară ca să arate cum trebuie. Așa. Și în rest vom mai pune eu niște... whatever. Să mergem așa. Deasupra capului. E ok. Asta de aici. Ok, cred că voi încerca să fac poate să mai consum doar stack-ul ăsta și nu aș vrea să fac că supraetajat sau văd eu. Lega furisit la naiba. Ok. Nu, da. Să iau asta. Așa. Cred că doar asta, știu că o să mă doare. Mi-ar trebui sau nu mi-ar trebui. Momentan doar atât, cred că e de ajuns. Și astea. Și pe astea. Ok. Încerc să fac acolo și niște ceară. Sunt 9 minute cu siguranță. Am 9 minute, da. Iar auzi mai nu pricep ce... De unde? Ok. Așa, am curățat și locul ăsta de... Să-mi fac totuși pentru orice eventualitate... Să-mi fac o sabie. Pentru orice eventualitate. Și să mai merg după copaci. Ce vreau să făcut aici? Nu m-ar deranja să am copaci de lângă casă. Să merg aici. Tai pe ăsta. Îl tai pe ăsta și... Trebuie să mai fac niște wooden planks. Absolut nimic nu mă lasă. Și...
și se face seară. Și mă deranjează chestia asta. Mă cam deranjează. Faptul că e seară. E mai bine să închidem camera mea. Sau în casa mea. Nu mai merge. Ok. Să fac o lopată, în primul rând, o lopată și un târnăcop din asta, momentan de lemn, până una alta. Și nu am lăsat asta, și nu am făcut, s-ar putea spawna oriunde. Desigur. Da. Ok. Astea-mi trebuiau. Și asta, nu știu de undeva, de unde, of. Da, deja de pământ. Doamne, de pământ, nu de pământ, ci de altceva, de piatră am dat. Și o să minerez tot așa în jos. E și un stil al meu, am văzut și că Bow Spider face așa, dar nu m-am luat după el. Așa mi-am făcut eu așa fac eu de când... Oh, nu. Are you fucking kidding? Ok. Pe ăsta l-am auzit deja destul de aproape. Și nu-mi place. Deja prin apă. Și mai am și sonorul tare și nu de bine. Dar nu am nimic. E ok momentan. Momentan e ok. Cred. Să nu mă vadă să fie altceva. Ok. Să-mi fac un furnace. Din asta. Și dacă nu le-aș fi transformat pe toate în... Da. Știu, a fost o idee proastă să le fac pe toate bețe sau... nu, să le fac pe toate scânduri. Pardon. Ok. Să las undeva să înțeleg. E o idee proastă. Da. Cred că pot să iau mai repede. Ok, nimic acolo. Ok, nimic. Iron! Yes, șmecheria. Ok, nimic. Și mai mult iron. Mai mult iron, wow. Ce norocoși suntem. Iron. Încă din primul episod. Și coal. Nu e niște coal. Ok. Să fac câteva torțe. Să fac torțe. Niște torțe. Și am mai eliminat zona asta. E ok. Luăm tot coal-ul ăsta de aici. Cărbunile astea. Să ne prăjim fierul ăsta sau ce. Să-l punem la smelt. Da, am dat de coal. Cred că am să-mi stric și târnăcopul ăla cât
cold este aici. Și nu mai sunt spooky. Înfricoșătoare. Run. Ah. Da. Încerc eu pe aici. Așa, îl îndepărtez pe ăla. Las. Nu, ăla. Da. Să îndepărtez astea două și cred că doar atât. Da, doar atât. Whatever. Altceva nu mă interesează. Ok. Ce-i sus? Nu mai nimic nou sus? Nu s-a făcut deloc zi? Sau nu? Oh nu, oh nu, oh nu, oh nu, oh nu. Ieși din platformă zi. Cred că m-au auzit ei pe mine. Oh, și avem deja level 1. Oh, asta e bine. Iron ingot. Acquire hardware. Și mi-ar trebui să fac și un chest. Momentan e bun așa. Să-mi iau torțele. Așa. Așa. Și... Așa, le pun aici. Și luăm de aici niște... Ok, aici ce avem? E bun. Să pun iron-ul și ce nu-mi trebuie în chest. Ok. Astea cred că o să-mi trebuie. Da, e bun. E bun, e ok. Da. Și cred că doar atât până se mai face acest iron. Cred că încheie aici episodul și nu ne auzim. Prefer să fac întâi și întâi. Să pun sapling-urile aici. Ok. Să mai fac încă niște bețe din astea. Așa. Ok. Mi-ar trebui un târnăcop mai bun. Din iron. Ăsta pot să mai păstrez și astea la fel. Mi-ar trebui o sabie de iron. Așa. Și o lopată de iron. Și mai rămân doar două. Ok. Și mie nu-mi trebuie astea momentan. Sabia de lemn o să o păstrez la mine pentru orice eventualitate. Ok, aici episodul. Nici măcar nu v-am arătat, sper că vă place noul meu skin. Seamănă mai mult cu mine. Nu uitați să vă abonați, like dacă v-a plăcut, deoarece am găsit fier chiar din primul episod. Nu vine să cred, nici mie nu vine să cred chestia asta. Și nu am folosit too many items, apăs, uite, O ca nebunul. Nimic. Ok. Se face cât se poate de cinstit. Și cam atât. Se face, cred că și zi. Dați like, subscribe dacă vreți, share pe Facebook. Pardon, share pe Facebook sau orice vreți. Pa!